Și bine v-am găsit la primul episod din Revolt 2 Multiplayer. Din nou suntem alături de Andrei. Salut! Mamă, numai salut știi să zici. Da. Așa. Și după ce am făcut tutorialul, m-am gândit să filmez. Așa. Și să începem. Bum, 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 bum. Luăm o energie. N-am luat nicio energie, ba da, nu. Da, nu știu. E mișcare specială. Da. Da. Rachetă. Da, wow. Trebuie să fie cineva în fața mea. Zum bum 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 bum. Sărim pe rampă, nu am sărit pe rampă. Trebuie să dai dacă vrei să iei alta. Da, știu. Hai să luăm pe sub mașină. Să luăm pe sub mașină. Ca bulangii. 1. Uite. Petarde. 2. Bum, artificii. Bum, revelion. A venit revelion. Iar 3 rachete. Ma. Bun, mai 3 rachete, mă. Rachete. Să nu mișcăm pe care. Am un pușc. Oh. Nici nu știu ce e aia. Bănuți. Ma. N-am cap de el. Păi ce, că-s pe primul loc, băi. Poate e prima rundă. Salatul, băi, salatul. Ia, dacă spică ulei. Ma. Băi, a 10-a oară, bă. Mă mai lasă să respir. Gata. Și Dani a câștigat. Gata, wow. E incredibil, incredibilaus. Ia să vedem la ce timp vin ceilalți. Așa. Mamă. Foarte multe secunde. Spitele meu. Sunt level 2, da. Sunt foarte bun, știu, nu? Da. Foarte bun. Mă gândesc să vă arăt cum să vă faceți hack la Revolt. Nu știu, mă gândesc. Ok, hai că dăm item upgrade. Nu vreau alea, nu vreau. Dar mă obligă. Bă, mă obligă, mă ia cu forța, bă. În loc să-mi fac și o mașină. Dar ia stai că nu vreau eu, frate, să-mi iau bărărică. Și ăsta ce? Ce ăsta? E suficient pentru a iniția acest apel. Bă, eu vreau să-mi upgradez ceva. La mașină. Care upgrade? Da. Uite, accelerațion. Top speed. Da, și nu mai e ce să upgrade. Da. Foarte bine. N-am mai vorbit 10 secunde. Nu 10 secunde, 5 secunde pentru că... Mamăi, cât sunt! N-am mai vorbit 5 secunde pentru că mi-a să Andrei ceva la urechetă. Nu știu ce mi-a zis, n-am înțeles. 150 de... 1500 E important, de Andrei? Ce? E important? Ce ți-am spus? Da. Da. Despre ce? Ne-ai auzit. Ne-ai auzit? Nu. Da, n-am înțeles. Nu știu de ce. Acum ai înțeles. N-am înțeles. Gata. Ai înțeles? Da. Dar nu pot să merg. Ok, nu e foarte important. Ăsta vrea la Mac și vrea să merg cu el. Da. Și dacă mi-e foame. Și nu vrea să zică oamenilor. Ne băgăm turbo. Mamă. Na. O luăm drept. Da. O să mergem. Mergem. Race over. Ce?
Terminat? De ce Race-over? Am ieșit pe locul 4, bun. De ce, frate? Hai că mai jucăm în... Că i-au terminat? Da. Bă, da, ce bulangi, bă. Da, mai jucăm o rundă. Da. Deci așteaptă, da? Pe urmă mergi, la mic. Da. Jucăm până câștigăm și după aia mergem la mic. Da. Sau... level 3. E bine, bă. E bine tot. Bine tot. Bine tot. Ai 3 diamante. Wow. Da. Tu n-ai auzit de mine. Nu, de ce să Da, aud? am fost și la televizor. Da? Da. Am fost peste tot, am fost eu. Peste tot a fost eu. Peste tot a fost. A fost peste tot. Așa. Next. Așa. Să începem. Da. Race. Ok, acum suntem decât 6. Bă, de ce joc cu mașina asta handicapată? Vezi că are viteză. Cred că am apăsat pe ceva din greșeală. Să dau pe Vezi, ea. mă, că are Da, Need for 2000. Uite, prinde 20 la oră. Need for Speed. Ia, Mamă, ce cu mingea? nu știu, se joacă și ea singur. Oh. Ma! Cred că e tutorial sau în pana mea. Băi, e tutorial? Cred că ăsta e tutorial. Nu știu. Hai, dat iar la tutorial. Cred. Hai, lasă acum. Ok, pun pauză și revin după. Bun, și am revenit. Așa, am terminat cursa handicapată. Care a durat cam mult. Bine, n-a durat 2 minute. Da. Ce? Wow! Mamă! Mă pune să au bănuți. Mamă. Uite câți bănuți am, mamă! Vezi în 200, 2000. 1000, 200, 200, 1300. Mamă, ești bun, bă, frate. Da, mă, dar nu știu cum le au pe toate așa. 2000. Uite, le au pe toate, mă. Race-over. Gata, race-over. Mamă! Am luat și bănuți. Dar nu știu pe ce am apăsat. Pe bonus stage? Oare? Bă, dar joacă aici că faci bani. Hai, 12.000. 12.000. A, se încarcă multe. Uite. Nu știu ce se întâmplă, ok. Se încarcă. Ok. Gata, domne, se încarcă. 5. Voi pune pauză pentru că mă enervează asta la culme. Ok, și am revenit. Gata. Da. Asta nu vreau nimic. Okay. Hai să dăm la o rundă să joc. Să dăm la o rundă. Așa. Stai să mă așez pe scaun. Am început. Bă, eu nu știam, băi. Ok. Joci cât de cât bine. Eu da. N-ai auzit de mine. Da, du-te, mă, după mingea aia handicapată. Mamă. Backflip. Îți vrei? Tun, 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 tun. Mamă, știam eu că o să fie așa. Eu prezic viitor. Ia, o iau. Wow! Pare că tu o să iei locul. Și eu pariez la fel. Haide, mă. Și după asta se va încheia episodul după runda asta. Sunt Andrei. Aolo. Haide așa, bravo. Ăla-i, bă. Ăla e ok și am terminat. Aia e. Și cam atât cu acest episod. La revedere. La revedere!